Lăudat să fie Domnul! Reocupați-vă locurile! Dragi oameni ai lui Dumnezeu, deși viața uneori este grea, este cel mai bun lucru pe care îl avem de la Creatorul nostru. În seara aceasta, la acest concert de colinde, aș vrea să spun câteva gânduri pe marginea acestei întâmplări petrecute cu 2000 de ani în urmă. O noapte în care cerul a vizitat pământul. Și mesajul pe care l-am intitulat se numește Mesajul Îngerului la întruparea Mântuitorului. De ce anume prefer termenul de întrupare? Probabil că sunt printre noi și oameni care nu sunt obișnuiți să citească teologie, nu sunt interesați de lucrurile duhovnicești sau biblice. Termenul consacrat este Hristos a născut. Și pe de o parte este adevărat, pentru că Maria a născut. Dar Hristos nu s-a născut, s-a întrupat. Ce vreau să spun? Ce a făcut Maria se numește naștere, dar ce a făcut Hristos, copilul, nu se numește naștere. Pentru că naștere se numește la mine și la dumneata, fiindcă am apărut în existență în momentul concepției. Până atunci n-am existat. Dar Hristos, din veșnicie, este Dumnezeu, a avut o viață anterioară, El doar s-a mutat din cer pe pământ, El a venit la noi, El nu atunci a apărut în existență ca și noi. Poate fi un amănunt neînsemnat, cu care nu agreați probabil, dar am vrut să spun de ce prefer termenul întrupare. În acest pasaj al Bibliei, se vorbește despre un înger și apoi despre mai mulți îngeri care au vizitat ciobanii, păstorii, care își îngrijeau turmele într-o noapte. Biblia prezintă multe arătări ale îngerilor, deși un înger are un corp spiritual și, în consecință, invizibil. Arătările celor care nu se văd în mod obișnuit cu ochiul, adică ființele cerești, ale îngerilor în speță, se numesc angelofanii, adică arătări ale lui Angelos, ale îngerilor. Acestea sunt minuni. Când există o arătare a lui Dumnezeu, se numește teofanie, adică o arătare a lui Teos, cuvântul din limba greacă pentru Dumnezeu. De la ultima adresare pe care Dumnezeu a făcut-o oamenilor, rostită prin Maleahii cu 350 de ani înainte de evenimentul acesta despre care noi am citit și vorbim din Biblie, au trecut, așa cum am anticipat, aproximativ 350 de ani și Dumnezeu a tăcut. Tăcerea lui Dumnezeu are un mesaj. I-a lăsat pe oameni în sfârșit singuri să se bucure de ceea ce și-au dorit. Oamenii dintotdeauna au vrut să scape de Dumnezeu. Numai în momentele de criză omul și-l dorește pe Dumnezeu. Numai când vede moartea, numai atunci când experimentează durerea, singurătatea și necazul. În rest, în momentele de normalitate, omul se simte deranjat de Dumnezeu. Vrea să fie singur, să experimenteze plăcerile interzise, să-și facă de cap într-un mod în care lui tata nu-i place. De ce se ascund copiii noștri de noi când fumează, când au prieteni pe care noi nu-i recomandăm? De ce se ascund când sparg ceva în casă cei mici? Tocmai pentru faptul că autoritatea avea cu privire la problema aceea un alt punct de vedere. Oamenii se ascund de Dumnezeu
pentru că le place să spargă, să-și spargă viața, să-și spargă relația cu Dumnezeu, să-și spargă sufletul, să-și spargă perspectiva de a merge în cer. Acesta este unul dintre cele mai triste experiențe ale vieții umane. Și Dumnezeu a tăcut pentru 350 de ani. Și despre această perioadă nu avem nicio profeție, pentru că Dumnezeu i-a respectat dorința omului de a nu-l mai deranja. Însă pentru că s-a împlinit vremea, Hristos s-a întrupat și a venit la ai săi. E adevărat că ai săi, adică poporul evreu, nu l-au primit, dar tuturor celorlalte etnii și națiuni care l-au primit, el le-a dat dreptul să se numească copii ai lui Dumnezeu. Și acest statut de a fi copil al lui Dumnezeu presupune să te naști din nou, adică să redevii o altă ființă în interior, la nivelul valorilor, priorităților și a identității umane, pentru că e născut nu din apă și din sânge, ci este născut din Duhul lui Dumnezeu. Este un miracol care se întâmplă atunci când omul acceptă să fie umplut de har, să fie umplut de stăpânul harului, adică de Dumnezeu. În perioada întrupării Mântuitorului, eveniment prezentat de cei doi evangheliști, Matei și Luca, noi am citit din Luca, Scriptura prezintă câteva angelofanii, arătări ale îngerilor. Ori de câte ori ei s-au arătat, au avut de îndeplinit o misiune specială. De obicei, au vorbit, au adus un mesaj. Primul mesaj al îngerilor este rostit către Zaharia și Elisaveta, o familie dedicată lui Dumnezeu, o familie de oameni în vârstă. Pentru că ei urmau la bătrânețe înaintată să-l nască pe Ioan Botezătorul, cel care va pregăti calea Domnului. Al doilea mesaj a fost adresat unei fecioare, spunându-i că ea urmează să nască. Se miră fata, după cum este normal, și ea remarcă, întrerupându-l pe înger: Îngerule, oprește-te, ești sigur că la mine ai vrut să vii? Eu-s fecioară, om, eu nu pot să nasc. Eu nu m-am împreunat niciodată cu un bărbat, eu sunt curată din punct de vedere fizic. Și îngerul îi spune: oprește-te. Știu, dar se va petrece un miracol. De la Duhul Sfânt se va întâmpla minunea. Nu se explică ca oricare altă minune. Un al treilea mesaj este adresat logodnicului fetei, care a suspectat-o de infidelitate, după cum pentru o logică omenească este literalmente normal. Și la acest tânăr bărbat a venit un înger să-i vorbească, pentru că orice om care ar fi venit nu l-ar fi crezut, dar a venit cineva din cer ca să-i onoreze suspiciunea justificată și să-i explice: omule, e adevărat că nu are nicio explicație ce se întâmplă, dar ce se întâmplă nu e de aici, e de dincolo. Acceptă și o să vezi că este adevărat. Și Iosif a acceptat. Și acum urmează un alt mesaj. Nu mai este la familia de preoți, nu mai este nici la Maria născătoare de Dumnezeu, nici la logodnicul, viitorul ei soț, Iosif. Este la un grup de păstori, ciobani, oameni simpli. Una dintre cele mai prost plătite și disprețuite meserii ale vremii. Niște oameni care stăteau păzindu-și târmele într-o noapte și liniștea a fost parte de apariția unor mesageri cerești. Scriptura ne spune că îngerii au venit înconjurați de slavă. Locul de unde veneau ei era plin de slavă, locul de unde venim noi este plin de suferință. Dacă ți-ai permite în seara asta să dai glas
la suferința pe care o ascunzi în suflet, ai avea ce povesti. Nimeni nu e interesat de suferința dumitale, pentru că fiecare om asemenea dumitale o are pe-a lui, însă îngerii veneau dintr-un loc unde nu există suferință. Și au venit înconjurați de ce este acolo, de slavă. Și când păstorii au văzut slava, s-au speriat. Cât de mult s-a îndepărtat omul de Dumnezeu, încât a început să se sperie de ce este normal, de slavă. Atât de tare s-a obișnuit omul cu suferința, încât nu mai știe cum arată slava. Și atât de mult s-a îndepărtat de slavă, încât atunci când a văzut-o, n-a mai recunoscut-o. Să te sperii de ce-ți dorești, să te sperii de ce ai nevoie, să te sperii de locul în care vrei să ajungi, să te sperii de contextul în care trăiește cel prea înalt care ți-a dat viață. Ce paradox! S-au speriat de slavă, ce ciudățenie! N-a venit un balaur, n-a țipat nimeni, a venit doar slava și ei s-au speriat. Îngerul le-a vorbit și le-a spus să nu vă temeți, slava nu vă face rău. Slava nu este suferință, să nu vă speriați de slavă niciodată, este singurul lucru de care să nu vă speriați. Pentru că slavă înseamnă mila și dragostea și bunătatea lui Dumnezeu. Să nu vă speriați, să nu vă temeți. Opriți-vă și stați liniștiți. Sunteți în atmosfera în care ați fost creați. Când Adam a fost făcut de mâinile Creatorului, a fost acolo prezentă slava. Dar oamenii după aceea, de-a lungul generațiilor, n-au mai experimentat-o niciodată. Și acum, când s-au întâlnit cu ea, s-au speriat ca de ceva nefiresc. Și îngerul le-a spus, nu vă temeți, am venit să vă aduc o veste bună, care va fi o mare bucurie pentru toți oamenii. Astăzi, aici, în cetatea asta, în cetatea lui David, s-a născut un Mântuitor, care este Hristos, Domnul. Tot ce se întâmplă este pentru încurajarea voastră să nu vă temeți. N-aveți niciun motiv să vă temeți. Uitându-ne la acest mesaj al îngerului care le-a vorbit în timpul întrupării Mântuitorului păstorilor, ciobanilor, aș vrea să desprindem învățătură pentru noi, ca să știm ce se întâmplă la Crăciun. Crăciunul este o sărbătoare națională, universală, ba, adică internațională. Și la Crăciun, mulți oameni nu știu ce s-a întâmplat și care e originea sărbătorii. Crăciunul este un termen pe care eu nu-l agrez, dar îl folosesc pentru că e popular și obișnuit. Îl folosim în seara aceasta, dar este cel mai nepotrivit, pentru că nu are prea mare legătură cu ce s-a întâmplat. Noi, de fapt, suntem la aniversarea celui care s-a născut atunci, care s-a întrupat. Asta este sărbătoarea, am venit la aniversarea lui. Și dacă am venit la aniversarea lui, atenția cade pe el. Noi suntem invitați, dar el e sărbătoritul. Atenția noastră este pe el. Noi suntem la fel, unul dintre invitați. El este unic, este sărbătoritul. El e în centru și noi toți ne uităm la el și suntem aici din cauza lui. Învățătura pe care o desprindem în aniversarea celui întrupat este următoarea. Nu vă temeți, adică încurajare. Dumnezeu
și îngerii trimiși de El înțeleg vulnerabilitatea noastră. Înțeleg tendința noastră să ne speriem și de slavă, nu doar de suferință. Înțeleg faptul că suntem oameni epuizabili și fragili. Și în fragilitatea noastră ne temem de orice, uneori de nimic. Oamenii se tem de lucruri care se vor întâmpla niciodată. În urma unei statistici, oamenii se tem de foarte multe lucruri. O să le dau glas așa cum pot la primele 12. Oamenii se tem de moarte. Îngerii n-au venit pentru asta. Oamenii se tem de boală. Îngerii n-au venit pentru asta. Oamenii se tem de întuneric, dar când au venit ei, s-a luminat noaptea. Oamenii se tem de singurătate, dar ei au fost singuri până atunci, acum erau cu îngerii. Oamenii se tem de necunoscut, dar ei spun, îngerii, am venit să vă aducem o veste, o informație, un cunoscut. Oamenii se tem să nu li se fure identitatea. Sunteți siguri că are ce să ne fie furat? Oamenii se tem de orice fac pe internet. Li se pare că dacă fac o operație bancară pe internet, nu sunt așa de siguri. Dar de câte ori merge la bancă, tot ce se întâmplă e pe internet. Oamenii se tem ca să nu fie victima unor accidente, dar accidentul se poate întâmpla în timp ce ești sub pătură, în dormitor. Cele mai multe accidente, să știți că se întâmplă acolo, în sensul că oamenii mor dintr-o grămadă de motive, li se sparge un vas de sânge și acolo își găsesc sfârșitul, departe de avioane și departe de mașini. Oamenii au frică să țină un discurs public. Una dintre cele mai mari frici pentru oameni e să vorbească de la microfon unei mulțimi de oameni. Alții n-au plăcere mai mare decât să vorbească în public. Unora le e frică de înălțime. Anul ăsta, pentru prima oară în viața mea, când m-am urcat în podul de la garaj, am experimentat frica de înălțime. Și asta m-a convins că am început să cobor după deal. Apoi oamenilor le este frică de spații închise. Una dintre cele mai mari frici când mergi la un city scan este că te bagă în cutia aia și oamenii au frică de cutii închise. Am citit de ună zi ce să faci dacă ești înmormântat de viu și n-am putut să citesc pentru că explica ce se întâmplă când ești acolo și am simțit că nu mai vreau să aflu, am închis și am plecat de la subiectul ăsta. Mi-am dat seama că am probleme cu spațiile închise. Îngerul a venit și le-a spus să nu vă fie teamă, este cineva preocupat ca să nu-ți fie teamă. Ai știut asta? Dacă vreodată în viață ți-a fost frică, te-ai așteptat să sară oamenii să te ajute? Am văzut pe internet oameni loviți în public și n-a sărit nimeni cu ei. Au fost bătuți până au leșinat între oameni în metrou și n-a sărit nimeni pentru ei. A venit cineva din cer că pe pământ nu mai e nimeni. Ca să nu-ți mai fie frică? Ai vreun pic de interes pentru treaba asta? Ți se pare interesant că a venit un înger doar ca să nu-ți mai fie frică? Este un mesaj de iubire venirea acestui înger care îți spune să nu-ți fie teamă? Ți se pare că este expresia unei bunătăți? Ai vrea să-l cunoști pe cel care este interesat de faptul că nu vrea să-ți mai fie frică? Ai vrea să te împrietenești cu El? Pentru că El îți vrea binele. Pe El îl doare când ți-e frică. Lui nu-i place să trăiești terorizat și a trimis un înger la întruparea Domnului ca să-ți spună să nu te temi. Teama nu-i de la Dumnezeu. În dragoste nu-i frică și nu-i teamă. Teama este percepția că suntem singuri, că nu-i Dumnezeu cu noi. Hristos i-a întrebat pe ucenicii cărora le era frică, de ce vă este frică puțin credincioșilor? Frica este expresia necredinței, a credinței că suntem singuri, nu cu Dumnezeu. Vitejia noastră
arată de fapt mândria noastră. Îngerul a continuat și după ce a spus să nu vă fie frică, încurajare, a spus, vă aduc o veste bună, anunțare. Îngerul a venit cu un anunț. Toți oamenii așteaptă vești bune. Am așteptat vești bune de la Iliescu, Constantinescu, Băsescu. Acum o nouă speranță. Ne-am mai încordat odată ca să mai ne facem speranțe. Nu știu dacă sunt justificate. Viitorul care va deveni prezent va confirma sau va infirma. I-am înțeles pe americani când l-au ales pentru prima oară pe actualul președinte, dar a doua oară nu i-am mai înțeles. Prima oară i-am înțeles crezând că nu știe cine este și ce poate, dar după câțiva ani de experiență au aflat cine este și ce poate și a doua oară de aceea nu i-am mai înțeles. Pentru că nici măcar n-a mai avut o veste, un anunț a doua oară. Îngerul a venit să aducă un anunț și anunțul este următorul. Stimată Doamnă, Dumnezeu vrea să vă spună o veste bună. Sunteți obosită de veștile? Vă mai aduceți aminte când a sunat telefonul și cineva disperat a spus, a murit maică-ta? Eram la 4 luni după ce ne-am mutat în Statele Unite, când a sunat telefonul și cineva mi-a spus, a murit maică-ta. Ce s-a întâmplat în sufletul meu atunci? Nu poți să pui în cuvinte, dar asta este o veste rea. Este o veste rea. Viața noastră este plină de vești rele. Mai ții minte scrisoarea care ai primit-o de la bancă și ți-a spus că trebuie să ieși afară? Ei au uitat cât morghici ai plătit acolo. Au uitat cât de mare a fost down payment-ul. Dar pe ei nu interesează. Tot ce știu ei este să trimită anunțuri de genul acesta. Ascultă-mă, din cer a venit un înger cu un alt anunț. În sfârșit, o veste bună. Îmi dai voie să te întreb, ești interesat? Ești interesat într-o veste bună? De aceea a venit îngerul să-ți aducă o veste bună, obositule, om plin de suferință, singur, nu mai ai încredere în nimeni. Cea în care ai avut încredere, mama, tata, s-au dus. Ai rămas înconjurat de străini care dacă ar putea ți-ar lua și sufletul. Spunea psalmistul, nimănui nu-i pasă de sufletul meu, le pasă de banii mei. Le pasă de palmele mele, le pasă de trupul meu, pentru că sunt obiecte pe care vor să le transforme în plăcerea lor. De sufletul meu nu-i pasă nimănui. Ascultă-mă să nu mai spui asta că nu-i adevărat. Vorbești dintr-o experiență pe care ai acumulat-o în singurătatea îndepărtării de Dumnezeu. Să nu-ți mai faci păcat spunând neadevăruri. Lui Dumnezeu îi pasă de sufletul dumitale. A trimis un înger care îți spune următorul mesaj. Am venit să-ți aduc o veste bună. Ești interesat de treaba asta? Nimeni nu ne va prezenta vreodată o perspectivă mai glorioasă despre viitor decât Iisus Hristos. Vreau să te iert de păcatele tale. Vreau să nu mai mergi în iad. Am schimbat cu tine și am murit eu în locul tău, vreau să mergi în cer. Vreau să te vindec de boala ta, vreau să te vindec de frica ta, vreau să te mântuiesc, vreau să locuiesc în viața ta și în casa ta, vreau să fiu prietenul tău. Deschide-ți inima că vreau să intru. Nu-i prea mică ca să încapă infinitul acolo. Acesta este anunțul. Ești interesat? Dacă nu, meriți toată nefericirea pe care ai experimentat-o până acum și pe care vei continua să o experimentezi. Pentru că ți s-a oferit soluția printr-un anunț universal, nu spus de purtătorul de cuvânt, de nu știu unde,
ci spus de purtătorul de cuvânt al sanctuarului din ceruri. Ești interesat? Este un anunț ceresc. O familie din Spania a avut un băiat pe care îl chema Pablo, unul dintre cele mai frecvente nume spaniole. Și când s-a făcut mare, a devenit răutăcios și a intrat în conflict cu părinții și în urma unui scandal a plecat de acasă și n-a vrut să mai știe de nimeni. Tatăl l-a căutat disperat, dar nu l-a găsit. După multă căutare, a auzit că s-ar fi dus la Madrid, în capitală. S-a dus acolo, l-a căutat zile în șir și n-a dat de el. Și până la urmă cineva care l-a văzut așa de amărât și nebărbierit, i-a zis: omule, de ce arăți așa de rău? Ce ți s-a întâmplat? Și a spus: mi-a plecat copilul de acasă și nu dau de el. Și omul ăsta i-a sugerat: dă, domne, un anunț în ziar, în cel mai mare ziar din Madrid. Și omul a dat un anunț și a scris așa: Pablo, sunt tatăl tău, te caut, te iubesc, vreau să te iert, vreau să te întorci acasă. Te rog frumos, mâine seara la 5 seara să fii aici în fața poștei, pentru că te voi aștepta. La ora 5, mâine, când s-a dus, erau 800 de tineri pe care îi chema Pablo, care fugiseră de acasă, răspuns la anunțul din ziar. Printre cei 800 era și cel căutat, era Pablo adevărat. Sunt anunțuri care ne schimbă fericirea în nenorocire pentru întotdeauna. Ai primit vreodată un diagnostic medical că ai cancer? Mai ții minte ce s-a întâmplat atunci? Mașina de pe drive-ul n-a mai avut nicio valoare. Și casa în care stăteai a fost mai urâtă decât nimic. Pământul ți-a fugit de sub picioare și ai știut că s-a terminat. Un simplu anunț. De data asta anunțul e din partea cealaltă, din sens invers. Te iubesc cu o iubire veșnică. Îmi pasă de singurătatea și de suferința ta. Vreau să-ți mântuiesc sufletul. Dacă aude cineva glasul meu și deschide, acesta este anunțul: Dumnezeu a venit la noi. Mesajul continuă. Nu vă temeți, vă aduc o veste bună. Va fi o bucurie pentru tot norodul. Încurajare, anunțare, anticipare. Îngerul a venit să spună, să anunțe din timp ce se va întâmpla după aceea. A anticipa înseamnă a ști dinainte, a spune dinainte. Puține lucruri sunt pentru toți oamenii și toate lucrurile puține care sunt pentru toți oamenii sunt de la Dumnezeu. Nimic ce vine de la guvern nu-i pentru toți oamenii. Soarele este de la Dumnezeu și pentru toți oamenii. Aerul este de la Dumnezeu și pentru toți oamenii. Apa este de la Dumnezeu și pentru toți oamenii. Pământul pe care călcăm este de la Dumnezeu și pentru toți oamenii. Și mai sunt câteva. Toate sunt de la Dumnezeu și sunt pentru toți oamenii. Ce are Dumnezeu în parte și cu săracul. Guvernul împarte cu deștepții și cu politicienii și cu privilegiații. Dumnezeu își aduce aminte și de mine. De ce te aștept să nu-L iubesc când El e singurul care își aduce aminte și de mine? Te-a băgat vreodată în seamă grozavii acestei lumi și au făcut timp de dumneata? El și-a făcut timp și 33 de ani a plecat din cer, lăsându-l gol ca să lumineze pământul, pentru ca să creeze mântuirea fără de care ai fi mers în iad pentru întotdeauna. Anticipare este și pentru dumneata, să nu te sperii, e universal. Ca și aerul, ca și apa, ca și pământul, e pentru toți. Să nu te temi că nu va ajunge, ajunge. Hristos a murit pentru toți oamenii. Ce bine că m-ai inclus și pe mine. Eu n-am meritat. N-aveți de unde să știți. Nici dumneata n-ai meritat. Îngerul continuă. Nu vă temeți, încurajare. Vă aduc o veste bună, anunțare.
va fi pentru tot norodul, anticipare. Astăzi, în cetatea lui David, precizare. Acum și aici. Îngerul a precizat că tot ce se întâmplă este aici și este acum. Este aici și este acum. O grămadă dintre lucrurile frumoase care aștept să mi se întâmple, mi se spune să aștept până mâine. De 2 săptămâni aștept să-mi treacă răceala, virusul ăsta, nu știu ce-i. M-am așteptat în fiecare zi să mă lase în pace. Am zis, nici nu mi-a trecut prin minte că o să vorbesc așa de caragios cum vorbesc acum. Am zis că gata, astăzi, după 2 săptămâni, chiar astăzi sunt 2 săptămâni, o să plece, o să se mute. Da? Nu s-a întâmplat. Cele mai frumoase lucruri speri să se întâmple. Când? Mâine! Dumnezeu știe că urăști cuvântul ăsta și că iubești cuvântul astăzi. Și urăști cuvântul departe. Unde este departe? Unde ți-e soția? În România. Unde ți-e copilul? În România. Unde ți-e casa? În România. Și eu stau în rent aici. Îngerul a știut treaba asta și a spus, ascultă-mă, eu știu că tu urăști mâine, de aceea îți spun ceva, anunțu-i pentru astăzi, îți precizez, bucură-te omule că e pentru astăzi și mai e ceva, nu-i departe, să nu te îngrijești de bani de avion, că e aici, să nu te gândești la bani de avion, că e aici, aici și acum, spațiu și timp, spațiu aici, timp acum. Este extraordinar Dumnezeu. Cum îmi știe El gusturile? Cum știe El ce ne place nouă? Cum ne răsfață El pe noi? Dacă ar mai fi spus peste 2000 de ani, am auzit o întâmplare că un om într-o iarnă care a fost lungă și a epuizat stocul de lemne și nu mai avea cu ce să facă focul. Și bietul om, pentru că avea familie și copii care înghețau de frig în casă, i-a zis omul la nevastă, mă, femeie, mă duc în pădure să găsesc ceva lemne. Ea i-a zis, mă, du-te, dar ai grijă că e iarnă și sunt animale sălbatice. Și s-a dus. Din întâmplare, ursul, care își subsese vorba vorbei laba toată iarna, fiind iarna lungă, asupână n-a mai rămas decât piele și os. Și pentru că era gata să moară de foame, și a zis și el așa, trebuie să ieși la pradă, că nu mai e nimic. Și a ieșit. Și când a ieșit, l-a întâlnit pe bietul om care căuta lemne. Și ursul a zis, ce bine că te-am găsit. S-a dat după un pom. Și când a trecut omul pe lângă pom, ursul, repede în spatele lui, l-a prins bine cu puterea pe care o mai avea, și l-a strâns, dar era gata să se prăpădească. Și l-a strâns și l-a strâns și când a simțit bietul om că nu mai poate să răsufle și gata, a mai apucat să spună, ursule, cum mi-ai făcut așa? Fă-mi și așa că mor! Observați că îngerul a precizat. El a știut că nu mai puteam să răbdăm. Era prea mare disperarea să continuăm fără el, doar cu noi și cu necazurile noastre. A venit la împlinirea vremii, aici și acum. Ascultă-mă, dacă ai nevoie de ceva, trebuie să aștepți până mâine când se deschid prăvăliile, adică magazinele și ofisurile, și probabil că trebuie să te înscrii și să te duci poi mâine. Și trebuie să te duci până în downtown și să-ți pierzi o zi de lucru. Ai mai auzit? Este acum și aici. Asta este ceea ce a venit Dumnezeu să aducă. Acum și aici. Ca să n-ai nicio justificare și să nu ai niciun motiv să spui, păi de-aia nu am, că a fost departe și atunci. Mesajul îngerului continuă. Nu vă temeți, încurajare. Vă aduc o veste bună, anunțare. Vestea bună va fi pentru toți oamenii, anticipare. Vestea bună este acum și aici, precizare.
Vi s-a născut un mântuitor. Explicare. S-a născut un mântuitor. Îngerul îi explică de ce e vestea bună. Vestea bună este că a venit Iisus. Dacă nu venea El, vestea n-avea cum să fie bună. Când ai nevoie de bani, singura veste bună este asta. Am venit să-ți aduc un cec de $1,000. Dar dacă ai nevoie de apă și cineva ți-aduce mâncare, nu-i veste bună. Vestea bună are culoarea apei, nu a mâncării. Dacă Dumnezeu ar fi știut că cea mai mare nevoie a noastră e să devenim bogați, ne trimitea la fiecare un cec de 100.000, iar dacă nu ajungea, Dumnezeu scria ușor încă 10 zerouri după 100.000. Ca Lui este tot cerul și pământul. Dar cea mai mare nevoie a noastră nu-i bogăția, nici frumusețea, nici inteligența. Cea mai mare nevoie a noastră este iertarea de păcate ca să nu mergem în iad. Cea mai mare nevoie a noastră este mântuirea ca să nu rămânem cu diavolul, ci să ne transferăm, să mergem și să fim cu Iisus, cu Mântuitorul nostru drag care a venit la noi, acum și aici. Asta e vestea bună. El nu ne-a trimis secretara, El nu ne-a trimis unul dintre îngeri, ar fi fost destul cât e un înger de grozav. El a venit personal. El a venit personal acum și aici. El a venit personal acum și aici. De 2000 de ani s-a întâmplat asta, dar pentru că e prin credință, o să-mi iau un minut sau două să spun un pic ce înseamnă prin credință și de ce nu este în realitate, în plan fizic, acum și aici. Când Dumnezeu, prin Avram, a format un popor numit poporul evreu, în acest popor a construit templu și a instaurat preoția. Și toți evreii care păcătuiau, ca să nu fie pedepsiți de Dumnezeu, luau un miel și se duceau cu mielul în urmă, în mână, la preot, la templu, și omorau mielul nevinovat. Și în sângele care curgea din mielul nevinovat, în viața aceea care se stingea, se transfera păcatele evreului care se ducea cu mielul. Și evreul se ducea păcătos, dar cu mielul. Se întorcea fără păcat, dar și fără miel, pentru că păcatul fusese pus peste un biet animal nevinovat. I s-a șters viața din lumea mieilor, fără vină, doar ca să fie un păcătos iertat, un om. Și șirul ăsta de miei care erau omorâși asupra lor, se transfera păcatul ca să fie iertat în baza sângelui vărsat. La un moment dat, vărul lui Iisus Ioan Botezătorul, cel din Zaharia și Elisaveta de mai devreme, se uită și îl vede cum vine și spune: iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatele lumii. Nu era un patruped, un animal, un miel. Era Fiul lui Dumnezeu venit să fie ca un miel și să moară ca un miel și asupra lui să fie transferate păcatele nu doar ale unui om, ci ale tuturor oamenilor din toate timpurile și din toate locurile. Asta s-a întâmplat cu 2000 de ani în urmă. Noi nu mai mergem astăzi cu mielul, pentru că prin credința din mintea noastră, credința fiind o capacitate de a accepta că e adevărat, un lucru pe care nu-l putem proba și verifica, în mintea noastră, prin credință, ne ducem înapoi în istorie 2000 de ani la crucea pe care a fost pus mielul lui Dumnezeu și credem că a murit pentru noi. Asta se numește credință. Credem că a fost adevărat pentru că ne spune Biblia și asta se numește credință. Credem că a murit pentru noi și asta se numește credință. Și nu mai e nevoie să merg cu mielul în mână, cu animalul în mână. Merg cu mielul acela, Fiul lui Dumnezeu, în inimă și mă raportez la El prin credință, că-s 2000 de ani de istorie. Mă duc înapoi în timp 2000 de ani, fizic n-aș putea, dar în mintea mea pot. Acesta a fost planul lui Dumnezeu. De aceea e nevoie de credință, că nu vezi Golgota unde a murit El. Nu-L vezi că s-a întâmplat cu 2000 de ani în urmă. De aceea e nevoie să crezi. De aceea e nevoie să crezi că e cu 2000 de ani în urmă. Vrei să verifici? Ok, vino cu mine. Vino cu mine și o să facem o călătorie 2000 de ani în urmă în istorie. 2000 de ani în urmă în istorie? Nu se poate.
Cine poate să intre în trecut? Nimeni! Trecutul e încuiat! Crezi sau nu crezi? Și am terminat. Crezi sau nu crezi? Nu poți trece dincolo de zidul ăla? Trebuie să crezi că atunci, 2000 de ani în urmă, omule din secolul 21, trebuie să crezi și dacă vei crede, acum vei avea mielul în mână și în sângele lui vei fi iertat de toate păcatele pe care le-ai făcut într-o viață de om, păcate pe care de altfel, pentru care de altfel va trebui să mori. Pentru că este pedeapsa pentru păcat, este o pedeapsă pentru atunci când treci pe roșu? Este. E normală pedeapsa aceea, amenda aceea e normală? E normală. E normal să fii amendat dacă furi? Este. E normal să fii amendat dacă abuzezi pe cineva, violezi pe cineva, omori pe cineva? Este. De ce ți se pare că e normal doar atunci când calci legile de pe pământ și nu-i normal când calci legile din cer? De ce ți se pare asta? De ce poliția are dreptul să facă dreptate și Dumnezeu nu are? De ce Dumnezeu nu are dreptul să-și țină ordine în universul pe care l-a creat și doar poliția Americii are dreptul să mențină ordinea pe teritoriul Statelor Unite? Ascultă-mă, ce fel de conștiință ai? Dumnezeu are dreptul să facă dreptate în universul pe care l-a creat. Are dreptul. Dar în harul său iubitor și minunat, știind că n-am o altă soluție, mi-a spus, cu 2000 de ani în urmă am lăsat în drum un merit pentru tine și dacă transfer păcatele tale prin credință, că nu e acum, e cu 2000 de ani în urmă, prin credință, dacă tu crezi în mintea ta și transfer păcatele tale asupra lui, prin credința din mintea ta, tu ești iertat ca și evreul care mergea cu mielul în mână și atunci și acolo era omorât pentru păcatul lui. Aceasta este explicația potrivit căreia ai nevoie de Iisus, mielul lui Dumnezeu. Copilul care s-a întrupat în ieslea din Betlehem printr-o fecioară numită Maria este Dumnezeu Fiul care a venit în lume ca miela lui Dumnezeu, ca să ia asupra lui tot eșecul uman, toate pedepsele pentru toate păcatele care le-au înfăptuit oamenii odată. De aceea sunt iertat, nu pentru că merit, ci pentru că El a murit în locul meu, iar eu trăiesc în locul Lui. El e mielul cu care eu, prin credința din sufletul meu, merg înaintea lui Dumnezeu cu El și cu sângele Lui. Și spun, în baza la acest sânge, Tată, nu se vede niciun sânge, dar eu nu vorbesc cu dumneavoastră care vedeți doar ce se vede. Eu vorbesc cu cineva care vede gândurile, vorbesc cu cineva care vede sentimentele, vorbesc cu cineva care vede curentul electric, vorbesc cu cineva care vede ce nu se vede. Vede sângele de acum 2000 de ani al mielului Dumnezeu și eu îi spun că el vede duhovnicește. Tată, cu sângele acesta al lui Iisus care a murit acum 2000 de ani vin înaintea ta și cum se întorceau evrei acasă, iertați de păcat, de un păcat sau de mai multe, în baza la mielul, la sângele mielului pe care îl aduceau în mod fizic, real. Te rog, iartă-mă de toate păcatele mele în baza sângelui acestui miel al lui Dumnezeu, Iisus Hristos. Trebuie să crezi că în realitate, acum aici, nu-i nimic. E 2000 de ani în urmă. Crezi în Nicolae Iorga? Crezi în Lincoln? Crezi în cineva care a existat cu 100 sau 500 de ani în urmă, numai dacă crezi că nu-l poți vedea că a fost 500 de ani în urmă, n-ai cum să intri în istorie nicio zi, dar 2000 de ani. Înțelegi acum de ce ai nevoie de credință? Să accepți că e adevărat, ce nu mai poate fi dovedit. Ce dovezi trebuie după 2000 de ani de istorie, omule? De aceea Blaise Pascal, un mare matematician francez, a spus așa, când colegii lui l-au ironizat că la un moment dat în viață a început să creadă asta. Și el a spus, dacă eu cred lucrurile astea care nu pot fi dovedite ca și matematica și lucrurile astea nu sunt adevărate,
atunci eu n-am pierdut nimic, că am crezut ceva ce nu e adevărat. Dar dacă ceea ce eu cred este adevărat, atunci eu sunt mântuit și o să trăiesc veșnic în împărăția lui Dumnezeu, iar voi ați pierdut totul și o să mergeți în iad. Îți asumi riscul necredinței? Dacă da, vreau să spun că Dumnezeu îți dă voie. Dar, omule, ai o singură viață, n-ai roată de rezervă, n-ai suflet de rezervă, ai o singură viață. Îți permiți să o lași neiertată pentru că ți-e greu să crezi că cu 2000 de ani în urmă nu s-a întâmplat un lucru pentru care nu ai niciun motiv să crezi că nu s-a întâmplat. Îngerul a venit ca să explice. Explicație, vi s-a născut un mântuitor. A venit un înger din cer ca să explice, vi s-a născut un mântuitor. Nu uitați, el a venit într-o manieră în care a devenit accesibil pentru orice ființă umană. Cum ar fi trebuit să fie el ca să aibă acces la el? Cel mai mare sărac, cel mai bolnav, cel mai prăpădit om, cel mai mare criminal. Cum ar fi trebuit să vină el ca să aibă toți acces la el? Să fie accesibil tuturor oamenilor. El s-a întrupat într-un grajd pentru că n-a avut loc în casă. Pur și simplu paradoxul ăsta îmi rupe inima. Să vină Dumnezeu la noi și să-L primim într-un grajd. Ce greșeală istorică, universală. Cel care a făcut cerurile și pământul a venit la noi și ospitalitatea noastră a fost de așa natură încât l-am primit în grajdul unde avem caii și animalele. Cinste nouă. Acesta se numește umanism. Acesta se numește umanism. A venit la noi și l-am pus într-un grajd pentru că n-a avut loc în casă. Și din nefericire, istoria dovedește că nu s-a schimbat nimic. Și astăzi este tot acolo. Ba cei mai mulți l-au dat afară și din grajd. Nici acolo nu mai are loc. Mai mult de atât, a călătorit tot timpul pe jos. Toată copilăria mi-am dorit să am o bicicletă, că n-am avut părinți să-mi cumpere una. Și după ce am avut bicicletă, mi-am dorit să am o motocicletă și apoi o mașină. Am urât mersul pe jos, că numai pe jos am mers. Și el a fost la fel. A mers odată pe un măgar, la Florii, când a intrat în Ierusalim. Dar nu era măgarul lui, că n-a avut niciun măgar. L-am împrumutat. Fiul lui Dumnezeu n-a avut un măgar. O, Doamne! Mi-este greu să cred treaba asta. Astăzi ce are? Sunt oameni care nu-i dau un penny. Beau o cafea de 5 dolari pe zi, dar nu i-ar da un șfanț, adică un penny, că toți banii sunt ai lor. Nimic nu e al lui Dumnezeu. Dumnezeu e la fel de sărac ca acum 2000 de ani. Ce urât! Ăsta numai umanism poate să fie. Numai umanismul gândește așa. Când a predicat într-o barcă, am împrumutat-o de la cineva, de la Petru, căruia i-a zis, te rog, îndepărtează-o ca să mă adresez oamenilor și să o folosesc ca pe un amvon. N-a avut el barcă. Când a avut nevoie de bani, a avut nevoie odată de un ban ca să dea un exemplu. N-a avut nici buzunare, n-a avut nici bani. Că dacă n-ai bani, ce să faci cu buzunarele? În Israel e cald, nu-ți bagi mâna în buzunar ca la Chicago. Ce să faci cu buzunarele? Și a avut nevoie de un ban să dea un exemplu. Știți ce a făcut? Am împrumutat un ban de la un ascultător. A spus, dă-mi, te rog frumos, un ban, că vreau să-i ajut pe oameni să înțeleagă ceva. Și când a primit banul, a spus, al cui chip e aici? Și oamenii au spus așa, așa, așa. Și a dat banul înapoi omului, nu l-a oprit, că n-avea nevoie de bani. Nici astăzi nu are nevoie de bani. Banii care îi duci la casierie sunt pentru dumneata. Ai mai auzit treaba asta? Să nu fii nemilos cu dumneata. Eu știu că sunt mulți, dar ascultă-mă. Să nu mai gândești așa. Să nu fii zgârcit cu dumneata. Poți să fii cu alții, dar cu dumneata să nu fii zgârcit.
Trimite-ți înainte în împărăția lui Dumnezeu lucruri care te vor prezenta în fața lui Dumnezeu ca pe cineva care merită să ajungă în cer. Nu înseamnă că banii pe care îi dai sunt un merit. Înseamnă doar că dacă te poți desprinde de idolul ăsta, ăsta e un mare semn pentru Dumnezeu. Când a fost răstignit, a cerut un pic de apă și i-au dat un pic de oțet să-i facă în ciudă, că oricum se obișnuise să n-aibă nimic. Oricum se obișnuise să nu primească. Luxul să bea apă n-a fost valabil și pentru el. I-au dat oțet, că au considerat că atâta merită. Iar după ce l-au omorât, le-a trebuit un mormânt. Dar n-a avut. Cei mai sărași dintre noi, când vedem că se face părul alb, zice, trebuie să-mi pun deoparte 7.000. Dar pentru ce? Pentru casă. Casă? O casă cu 7.000? E cam ieftin. Da. Dar numai că e casa de veci. N-a avut una. Pur și simplu, ori n-a știut că moare, dumneavoastră ce părere aveți? Ori nu l-a interesat. Care-o fi adevărul? Și a venit un binevoitor care avea un mormânt și a spus, puneți-l în mormântul meu. Acest Iisus n-a avut nimic, că a cheltuit totul cu alții, cu unul ca mine, așa cum mă vedeți. Că unii dintre dumneavoastră câteodată mai râdeți de mine, unui poate că vreodată vă trece prin cap să mă disprețuiți și ne știe de ce, ascultați-mă să faceți ce vreți. Dar Dumnezeu pe mine mă iubește. Îți spun ceva, Dumnezeu pe dumneata te iubește, Dumnezeu pe noi toți ne iubește și un înger a venit la noi cu acest anunț pe care l-a explicat. Noi suntem iubiți de Dumnezeu. Acesta e mesajul îngerului la întruparea Mântuitorului. Mă opresc îndată spunând ultima parte din mesajul îngerului. Nu vă temeți, vă aduc o veste bună. Va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Astăzi, aici, în cetatea lui David, vi s-a născut Mântuitorul, care este Hristos, Domnul. Ultimul lucru, Mântuitorul este Hristos, Domnul. Identificare. Mântuitorul putea să fie oricine era trimis de Dumnezeu, dar îngerul l-a identificat pe Mântuitorul. Mântuitorul este în persoana lui Hristos, Domnul. Asta se numește identificare, asociere. Dragii mei, Mântuitorul este Fiul lui Dumnezeu. Când omul a pierdut oportunitatea să-L mai aibă pe Dumnezeu în inima lui după ce a păcătuit și Dumnezeu a plecat, a lăsat în inima omului un gol de forma și dimensiunea lui Dumnezeu. Și omul atunci a încercat să umple golul ăsta cu ceva. Și primul ceva a fost religia. Primul ceva a fost religia. Marea problemă este că religia i-a dat omului superstiție și idolatrie. Apoi, când omul a văzut că religia, mai ales cei mai deștepți, nu face față, a acceptat filozofia, dar filozofia i-a dat ateism, umanism și evoluționism. Așa că astăzi oamenii scad la început, singuri, păcătoși și cu perspectiva iadului. Și într-un Crăciun dintre cele multe a venit îngerul încă o dată, dar nu la păstori, și la oameni ca noi cu meserii diferite, să ne spună următorul lucru. Să nu te mai temi de astăzi înainte, pentru că Iisus Hristos s-a întrupat, a venit în calitate de mântuitor, a murit în locul tău, ți-a iertat toate păcatele, ești un om mântuit, viața pe care o mai de trăi de astăzi înainte, trăiește-o urmându-L pe El și imitându-L pe El. Al câtelea Crăciun din viața dumitale este acesta? La mine este cu numărul 52. 52. Vrei să pleci acasă tot cum ai venit? Te-ai săturat de singurătate și de păcat, de frică, de groază? Te-ai săturat de tot ceea ce ai crezut că o să ai și n-ai avut? În seara aceasta ai fost invitat în Biserica Betania la un concert de colinde,
Și am vrut să îți spun, îmi cer iertare încă o dată pentru felul în care am vorbit datorită vocii mele, am vrut să spun în seara asta ce a zis îngerul atunci, ca să știi ce înseamnă Crăciun și să mai știi ceva, că ai nevoie să crezi în El și să te căiești de toate păcatele pe care le-ai făcut, ca să fii iertat și să trăiești cu Dumnezeu și să te țină în brațe și să te pună la inimă și să te mântuiască și să te vindece și când se va sfârși viața asta să nu mergi în iad și să mergi în împărăția lui Dumnezeu și într-o viață veșnică. Ai vrea în seara aceasta să se întâmple lucrurile astea acum și aici? Dacă da, trebuie să crezi. Ce? Că Iisus este Mântuitorul. Și trebuie să te căiești. Să te căiești de ce? De toate păcatele care le-ai făcut. Ești dispus să crezi și să te căiești? Cu aproape 30 de ani în urmă am făcut lucrul ăsta când eram un tânăr al Bisericii Ortodoxe. Și atunci Dumnezeu mi-a mântuit sufletul. Iar dacă la noapte mor, merg în cer, pentru că Iisus mi-a iertat păcatele. Aș vrea în seara aceasta să vă chem să vă predați viața Domnului, să vă dați viața Domnului, crezând în Iisus că e Fiul lui Dumnezeu, Mântuitorul, și căindu-vă de tot urâtul din trecut până astăzi. Aș vrea să vă rog în această seară să vă gândiți că asta nu înseamnă să vă schimbați religia. Țineți-o pe aia pe care o aveți, că oricum nu-i bună de nimic. Ceea ce trebuie să faceți este să-L acceptați pe Iisus. Aici nu e vorba de religii, că una e mai bună și una e mai rea. Aici este vorba că aveți nevoie de Mântuitorul. Avem nevoie de Mântuitorul. Avem nevoie de iertarea păcatelor. Avem nevoie de cineva, de mielul acela care să ne ierte prin sângele Lui totul. Oricât de mult am trăit, într-o zi vom muri și mergem în iad. Oameni buni, nu vrem să mergem în iad. Numai să n-ai voce îngrozitor, dar să mergi în iad. Deci vreau în această seară să facem o rugăciune și în rugăciunea aceasta vreau să mă rog pentru sufletul dumitale. Dacă vrei să fii mântuit, dacă nu vrei, crede-mă că nu pot să fac nimic mai mult decât ce am făcut. Totul e pregătit, doar să vrei. Dar Dumnezeu nu te obligă, că Dumnezeu este bun și îl lasă pe om să facă ce crede că e bine. Crezi în această seară că Iisus este Fiul lui Dumnezeu? Atunci ai rezolvat jumătate din problemă. Crezi în această seară că ai făcut multe păcate în trecut și ți le asumi spunând, da, e adevărat, în trecutul meu sunt și multe lucruri urâte, îmi pare rău acum, da, așa a fost. Dacă poți să faci aceste două lucruri acum și aici, vei pleca acasă un om iertat și un om mântuit. Te rog, fă-ți acest dar la Crăciun. Lasă-L pe Dumnezeu să-ți ofere iertarea. Nu știi când îți pui mâinile pe piept, oricum se va întâmpla într-o zi, dar atunci când se va întâmpla, trebuie să mergi în împărăția lui Dumnezeu. Aș vrea, stimați prieteni, frați și surori, să vă invit să vă ridicați în picioare înaintea Domnului și în momentele acestea de rugăciune pe care le vom petrece împreună, aș vrea mai întâi să pun întrebare pentru poporul acesta care a umplut sanctuarul Bisericii Betania. Eu n-am de unde să știu cine ești în inima dumitale. Eu sunt doar un om. Eu sunt un om ca dumneata. Și pe deasupra în seara asta, pe lângă altele, mai sunt și răgușit. Dar vreau să te întreb următorul lucru. Vrei să scapi de păcat? Vrei să fii mântuit de Fiul lui Dumnezeu, care cu 2000 de ani în urmă s-a întrupat pe pământ? Dacă vrei să îți schimbi istoria pentru întotdeauna și să ai viață veșnică, trebuie să-i spui da lui Iisus și să-L primești în inimă. Este cineva în această seară care vrea să facă lucrul ăsta? Este între dumneata și Dumnezeu. Dacă vrei lucrul ăsta, ceea ce urmează este să rămâi acolo unde ești, eu rămân aici unde sunt și o să fac o rugăciune pentru sufletul dumitale. Nu pot să spun mulțimea de lucruri care urmează, pentru că timpul a expirat și o să le luăm pe rând. În seara asta ne oprim aici. Dar înainte să pleci, trebuie să crezi și trebuie să te căiești. Trebuie să crezi și trebuie să te căiești. Este cineva care vrea să devină mântuit, crezând că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu și se căiește de păcatele pe care le-a făcut în trecut? Dacă da, te rog să ridici o mână. Este aici cineva? Mulțumesc frumos! Este aici cineva? Este aici cineva? Este cineva aici?
Mulțumesc frumos, mulțumesc frumos. Este cineva aici? Este cineva aici? Este cineva acolo? Este cineva la balcon? Mulțumesc frumos. Este cineva acolo? Lăudat să fie Dumnezeu cerului și al pământului, Mântuitorul Iisus Hristos. Este cineva în zona asta de la balcon? Mulțumesc frumos, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Mai este cineva, mai o mână ridicată și nu o văd eu? Fă un semn evident cu inima. Mulțumesc frumos, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Ascultați-mă, dragii mei, nu mi-a decât 30 de secunde să vă spun ce urmează să vă spun. Pentru că este public ceea ce facem. Noi ne gândim la un soi de show și de teatru, dar este singura posibilitate să mă adresez acestor oameni pe care nu știu cum să-i abordez altfel, profitând de ocazia că sunt aici, decât să le spun că înainte să plece, se poate întâmpla ceva extraordinar în viața lor, ceva ce o să le schimbe, nu doar viața de pe pământ, ci și viața din cer, și acesta este dreptul lor. Și nici nu mă interesează ce crezi și ce zici. Sufletul acestor oameni este important, la fel de important ca al dumitale. Tată care ești în ceruri, ne oprim înaintea ta și suntem copleșiți. Că noi ne mirăm că pentru niște oameni răi și oportuniști, niște oameni care au greșit în toate felurile, tu ai venit să mori și să iei tot urâtul și toate păcatele asupra ta. Iar noi să rămânem fără păcat, doar cu iertarea pe care mi-o dai tu. În seara asta, împreună cu frații păstori și cu adunarea, ne rugăm înaintea ta, Fiului Dumnezeu. Uită-te la oamenii care au ridicat o mână, crezând că Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Și uită-te la oamenii care au ridicat o mână crezând și acceptând faptul că au păcătuit în trecutul lor. Și după cum ai promis în Biblie, iartă-i de păcatele lor. Doamne, acum te rog, dă-le starea aceea a oamenilor care simt iertarea, care o experimentează. Lasă sângele tău peste ei. Lasă iertarea ta peste viața lor. Scrie-le numele în cartea vieții. Arată-ți slava, arată-ți gloria, proslăvește-ți numele Fiului Dumnezeu, ascultă-ne ruga. Numai tu ne poți mântui, tu ești Dumnezeu întrupat. De aceea am venit la tine, pentru că tu ai venit la noi și noi primim ceea ce ai venit să ne dai. Îți mulțumim că ierți, îți mulțumim că schimbi vieți, îți mulțumim că ai puterea asupra diavolului, asupra păcatului și asupra bolii. De aceea, cu sutele de oameni prezenți aici, ne închinăm și îți aducem glorie și slavă și onoare și îți aducem cântul nostru ca să te lăudăm și adunarea să spună amin.